Bun găsit la un nou unboxing, mai nou așa arată noile cutii de la farmacii. Ia să vedem ce avem aici. Pungile de cadou medii la 3 lei bucata. Așa arată. Pungile mici la 2 lei bucata, pe verde și pe roșu. 3 bucăți. Catalogul actual din luna decembrie, care mai este valabil până la sfârșitul lunii. Așa că profitați de toate prețurile acestui catalog. Factura cu produsele. Pastă de dinți din gama Dr. Cetuna T3 la 112 grame. Un parfum No 70 din ofertele de Black Friday. Cafea cu cicoare. Aici mai am încă 2 pungi medii roșii. O loțiune tonică pe care eu o folosesc și tocmai mi s-a terminat, îmi place foarte mult și mi-am achiziționat încă una. Este din gama White Correct la 225 de mililitri. Și un detergent pentru mașina de spălat vase la o cantitate de 500 de mililitri bio din gama Mr. Wipes. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă doresc sărbători fericite și toate cele bune!